respectat jurământul de curs. Ați depus un jurământ. Dumneavoastră, ați venit să mă întrebați despre jurământul meu? Jurământul lăsați că în sancții de la... Știți cum se cheamă instituția? MEAI, care se ocupă de jurământul meu, da? Nu dumneavoastră. Sunteți dumneavoastră măsură să mă întrebați. Dumnezeu, veniți în instituția prefectului să mă întrebați cum am votat eu. Da. Da. Da? Da. Dar vă rog frumos, nu mă trageți pe mine la răspundere cum am votat eu. Noi suspectăm o complicitate între Mafia Lemnului și Comisia Județeană. Prin votul, prin această hotărâre pe care o luat-o în ședința respectivă. Dumneavoastră nu puteți. Adică puteți să aveți categorii din punct de vedere al dumneavoastră personal, dar... Serios, dumneavoastră ați venit să mă întrebați de cum am votat. Sunt aici și vă bat la cap și vă tot nervi. Nu ca dușman, ca să vă explic, de fapt, să vă convinc că trebuie să luați măsuri urgente. Lumea foarte clar că voi sunteți pentru voi, noi suntem pentru noi. Nu, nu, nu. Dom'le, sunt două decizii ale Tribunalului Bistrița Năsăud care spun că proprietatea nu trebuia să aparțină primăriei, ci comunității, adică oamenilor. De ce v-am explicat? Sunt irevocabilele. Am studiat-o chestia aia și eu nu... Eu unul personal nu sunt de acord cu faza aia. Asta e depozitul Schweihofer, da? Da, dar e firmă privată care închidea la Schweihofer. Da, ăștia... Te spun să-ți așetea capul. Cu toate telefoanele. Vă pot trimite video lemnul care mi s-a aprobat la Bistrița Năsăudului pentru casă. Vă pot trimite video cum ies furnicile așa de un centimetru de mare din lemn. Ăla e pentru populație? Da, pentru construcție. Da, pentru construcție. Deci și celălalt e pentru Schweihofer. Și calitatea întâia, deci eu construiesc casă cu putregaie și calitatea întâia pleacă în Austria. Cred. E momentul ca în România și în județul Bistrița Năsăud să punem cetățeanul în primul plan. Statul e slujba cetățeanului și nu invers. Așa să ne ajute Dumnezeu. Cetățeanul îi cere să-i apere drepturile fundamentale și el, după ce ajunge primar, prefect, consilier, sau și o deputat senator, se întoarce împotriva propriului cetățean. Această modalitate aparține trecutului neocomuniștilor care, de fapt, după ce au ajuns la putere, și-au împușcat cetățenii. Numai asta mai rămâne de făcut. O să facem o plângere penală, cineva trebuie să răspundă. Vedeți, dumneavoastră, domnul Bogdan, e ușor să faci plângere penală. Oamenii au judecat și din punct de vedere, cum să vă spun eu, cu suflet. S-au naționalizat pădurile, dar nu la statul român. S-au naționalizat pădurile la statul de tip mafiot. S-au anulat cărțile funciare și s-au emis titluri de proprietate pe primării. În ultimă instanță, cine credeți că s-au alăturat împotriva noastră? Fostul președinte a Curții Constituționale a României, care a spus că trebuie desființate asociațiile. Ați rămas dator cu un răspuns. Așa. A spus... cu oarecare mândrie că sunteți descendent de Grânceri. Și eu v-am întrebat, vă înscrieți în asociația urmașilor Grâncerilor? Nu solicita nimeni, să știți. Păi uite, vă solicităm noi acum. Vă înscrieți în asociație în calitate de urmaș de Grâncer? O să mai discutem asta. Deocamdată să vedem ce se întâmplă în instanță. Cui va da decizie? Ați văzut un politic așa... cum se învârte. Noi dorim ca să respecte legea, să se oprească tăierile. Zona montană grănicerească avea un reper turistic. Toată lumea știe că am avut regele brazilor. Iată că și aici este tot un rege al brazilor care a fost tăiat. Așa părinte, că... vă rog să coborâți în stradă, nu intrați în curte, pentru că voi din stradă îți dau telefon la poliție, la 112. Dumneavoastră ați tăiat monumentul ăsta al naturii? Nu l-am tăiat, uitați-vă ce era pute de la căzut jos. Cum a căzut jos? Că se vede că e tăiat cu drujba. La dumneavoastră toate sunt doborâturi. Auziți un pic, nu are rost. Iar la visa bărgăului nu. Pentru că domnul Segrian, de ce așa? Pentru că domnul Gastone, pentru că sunt niște videoclipuri și a pus întrebarea primarului. Contribuie agenții economici cu bani la partidele politice? Suntem în pericol noi să ne aprindă, să ne omoare acești mafioți care funcționează în stat. Hai.
prin legea 1/2000 s-au naționalizat pădurile, dar nu la statul român. S-au naționalizat pădurile la statul de tip mafiot, s-au anulat cărțile funciare și s-au emis titluri de proprietate pe primării. În cărțile funciare scrie clar, în proprietatea și folosința foștilor grăniceri. Deci s-au emis titluri de proprietate pe primării. Primariul se reprezintă pe el și mafia. Primăria Vistabârgăului are 8600 de hectare teren cu vegetație forestieră, care se exploatează și trăiește bine mafia locală. Primarul și aparatul silvic, aceștia s-au constituit într-o mafie a lemnului. La nivel de țară nu avem Ministerul Pădurilor, avem mafia lemnului. Ministrul care se crede la păduri este șeful mafiei lemnului. Primarul Comunei Bistrița Bârgăului își ridică a patrulea hotel la Colibița, nu oriunde. Asta este mafia lemnului. În ultimă instanță, cine credeți că s-a alăturat împotriva noastră? Fostul președinte a Curții Constituționale a României, care a spus că trebuie desfințate asociațiile. De ce volum de masele noastre vor să tai acum? E vorba de 45.000 de metri cub pe anul 2021. La licitație se vinde de la 200 de lei în sus metru cub. De la 200 de lei, dar nu la noi la Bistrița Bârgăului. Se vinde la ocolele silvice, îmi iau cât de cât coloană vertebrală. Deci înmulțit numai 200, numai mult, cu 45.000, cât spune domnul consilier, păi, e o sumă. Noi stăm în drum și ne păzim pădurea și poliția ne păzește pe noi să nu vedem când fură ei pădurea. Nu mai există lege deloc în țara asta. Totul e furt și hoțel la drumul mare. Am înaintat documentația pentru sistarea serviciului silvic și ei trag toate sforile ca să mai poată fura în continuare și să-și bată joc de o comunitate amărâtă. Avem conducere contra comunității, contra cetățenilor. Avem o clasă a burgheziei comuniste îmbogățită și avem comunitățile ultrasărăcite. Serviciul silvic nu păzește pădurea. El ajută mafia ca să defrișeze, să se radă munții pur și simplu. Sub ochii noștri se duc pădurile cu sprijinul primăriei, cu sprijinul prefectului, cu sprijinul politicului. Prin impostorii reprezentanța ai statului, avem această situație de dezastru în această țară și în special în ținutul nostru grăniceresc. Nimeni nu vrea să vadă această legătură între așa zisele autorități locale și acest criminal al pădurilor care s-a rebotezat tocmai pentru a-și ascunde identitatea. Nu pot înțelege cum o autoritate care vine în puterea mandatului să reprezinte cetățenii să fie totuși tolerată atitudinea că se întoarce împotriva cetățeanului. Cetățeanul cere să-i apere drepturile fundamentale și el, după ce ajunge primar, prefect, consilier sau și deputat, senator, se întoarce împotriva propriului cetățean. Această modalitate aparține trecutului, neocomuniștilor care, de fapt, după ce au ajuns la putere, și-au împușcat cetățenii. Numai asta mai rămâne de făcut. Ordinul ăla de ministru și ordonanța prezidențială care dumneavoastră ați făcut-o ca asociația dumneavoastră asta de doi bani, că altfel nu îi. Că voi sunteți pentru voi, noi suntem pentru noi. Că nu sunt un hoț. Deschidem, povestim ca băieți, ca bărbați ce se întâmplă. E foarte simplu să faci pe cineva hoț. Aveți lemn de la Bistrița Bârgăului? Nu. Nu. Și nu neapărat, nu știu în ce sens ar trebui să vă dau dumneavoastră explicații de genul. Păi nu, acum mai devreme zis că stăm de vorbă și... Da, dar sunt niște răspunde la întrebări. Nu am, nu vreau să le divulg. Păi ia, uite că dacă vreau de lung lucru, care bani? Să văd cu ce mă poți opri. Nu te opresc. Cum eu din moment, băi, din moment. Ce eu mă la duc proprietar, te pot opri, omule, bun, cum adică? Tu pe mine nu ai cum să mă oprești, înțelegi? Ascultă-mă ce zic. De ce sunt eu hoț? Pentru că plătesc miliarde fiecare lună? Discut matale tași, matale nașe povesti.
treaba tale, poți să stai de parte, nu, nu port nici un cuvânt, nu port cu dumneavoastră, așa am încheiat, gata. Da. Ai ceva de ăsta, ceva, durerea voastră ar trebui să fie alta, nu agenți, nu agenți, Marc, dar eu nu mă apuc eu să povestesc. Da. E altă politic. Durere, nu politic, aici local, înțelegi, deci voi trebuie să vă uitați, altă debitare, altă exploatare, alt transport de lemn, nu care îl fac agenții pe o grămadă de bani. Ăia care nu plătesc și care, care duc un lemn, așa trebuie, firmele sponsorizat. Sunt raza comunii pe aici care n-au, n-au nicio, nicio nimic, numai care lemne și le duc așa la negru, eh? Acolo, acolo e de mărți. Sunt alte chestii, nu neapărat lemne tăiate ilegale. Care se duc ilegal? Lemne tăiate ilegal și se duc ilegal. Aia e problema. Agenți, între ghilimele, care duc. Pentru și voi aveți, toată comunitatea are de suferit din cauza asta. Nu, nu, nu. Dom'le, sunt două decizii ale tribunalului Bistrița-Năsăud care spun că proprietatea nu trebuia să aparțină primăriei, ci comunității, adică oamenilor. De ce v-am exprimat? Sunt irevocabilele. Am studiat-o chestia aia și eu nu, eu unul personal nu sunt de acord cu faza aia. S-a anulat, o lăsat-o între ghilimele. N-are rost, mă, să, bă, să mereți acționatul. Văd că totuși a studiat problema, păi, și sunteți la curent. Cum să nu studiez când am și câteva parchete cumpărate cu câteva miliarde și păi nu ați bani înapoi. Păi nu-i vorba de bani, că nu-ți plătite, e vorba, tu-ți faci un plan. Ești, sunt cât că nu-ți zice de bani. Uite și te ocupă de acolo Silvic și de primărie. Nu te ocupă de noi, măi, că poți, măi. Băi, eu nu-ți mai cu tine, mă, coleșe. Eu nu-ți mai cu tine. Ba da. Eu nu-ți mai cu tine, mă, că ești puțoi față de mine. Ești, când vrei să vorbești, nu să-mi iei un tret al meu. Pot confirma că sunt copii foarte educați ăștia, mai educați ca mulți dintre voi. Și dar tu ce îmi strigi, bă? Strig pentru că mi se fură proprietatea și voi sunteți unii dintre ei. Nu te și s-o păzește, bă, nu. O să-mi o păzesc, de-amu, vă garantez. O să-mi o păzesc. Să nu credeți că e țară fără stăpâne. Ai tăiat și la Bisa Bârgăului. Și tai, mă, la Bisa Bârgăului. Crezi că nu mai tai? Tai, mă, lasă să vezi, uite, îți garantez. Da. Asta e depozitul Schweihofer, da? Da, dar e firmă privată care închiriază la Schweihofer. Da, ăștia... Da? Fabrica asta este grănicerească, fabrica de hârtie, fabrica Bisa Bârgăului. Trebuie să răspundă cine v-a dat-o. Te spun să-ți așeze capul. Cu toate telefoanele. Dar ești la mine în curte. Te spun să-ți așeze capul. Cu toate telefoanele. Dar ești la mine în curte. Dumnealui taie capetele. De pentru cultura ta, băi. Inspectorul pădurii nu mai funcționează. Nu mai funcționează. Nu mai funcționează din antic, ca să știi. Păi în pădure e lemn de a doua, a treia și a patra. Și aici ajunge numai lemnul de-a întâia, unii restul. Restul de la proști, la oameni. Ei. Care își fac planuri, își fac răst și pe baza planului, așa cum mi s-a întâmplat și mie, numai putregaie. Da. Lemnul care mi s-a aprobat la Bistrița Bârgăului pentru casă, vă pot trimite video cât cum ies furnicile așa de un centimetru de mar din lemn. Ale pentru populație. Da, pentru construcție. Da, pentru construcție. Yeah. Deci și celălalt e pentru Schweihofer. Și calitatea întâia, deci eu construiesc casă cu putregaie și calitatea întâia pleacă în Austria pentru... Unde ajung lemnele din pădurea Bistrița Bârgăului? Mergem pe urma lor. Ne aflăm în fața unei firme de casă a domnului primar al Bistriței Bârgăului,
fiind un litigiu, ei de 15 ani nu mai au voie să taie o bucată de lemn și după cum vedeți, aici se aduce majoritatea lemnului de la noi sub diferite forme. Noi dorim ca să respecte legea, să se oprească tăierile. Să ne prezentăm, să n-aveți... Ce fain mi-l au să afunde țigara aici și de... Fiind o instituție publică, foarte fain. Domnul Tagă, bună dimineața! Nașul tău vrea să te cunoască. Cine? Bună ziua! Bună ziua! Da și nu niște informații cu suspendarea serviciului silvic. Uite, lumea este interesată. Ce se întâmplă? Sunteți membru în Comisia Județeană, am înțeles. Eu? Da, nu mai sunteți. În Comisia Tehnică. Da? Și știu că s-a discutat acum, în ianuarie, a fost pe ordinea de zi, suspendarea serviciului silvic. Da. Și cum vi se pare această soluție de a nu vota? Adică, dumneavoastră, ce poziție ați avut ca membru în Comisia Tehnică? Pentru? Eu nu am avut drept de vot. Nu aveți nici un drept. Deci sunteți singurul caz din țară, da, pe legea 374, unde o comisie județeană, din câte județe are țara asta, da, a refuzat să trimită la garda forestieră o hârtie. Deci, dumneavoastră, gândiți-vă că aici este o comunitate. O comunitate care trăiește de pe urma acestei păduri. Începem discuțiile astea sterile care pe mine mă deranjează și nu are niciun rost. Miza pentru care ungurii au trecut proprietățile pe comună a fost că elementul românesc, folosind veniturile din pădurile astea, a început să se ridice și să se dezvolte, să aibă pretenții și trimitea copiii la facultăți, la cele mai bune universități din Europa. Și atunci a început elementul naționalist românesc să manifeste mai pregnant. În urma acestor manifestări ale românilor, ungurii au zis stop. Aveți un pic de dreptate, eu nu zic că nu și aveți. O să facem o plângere penală, cineva trebuie să răspundă. Vedeți dumneavoastră, domnul Bogdan, e ușor să faci plângeri penale. Oamenii au judecat și din punct de vedere, cum să vă spun eu, cu sufletul. Ei s-au gândit așa, pentru că principalul argument al nostru a fost faptul că cetățenii ăștia, până procesul mai poate dura un an, doi, trei, zece. Așa este. Ce facem cu cetățenii din comună? Decizia nu trebuia luată cu sufletul, trebuia luată cu aplicarea legii. Deci, asta oamenii este. Au gândit în tot felul. Eu pot acolo să... s-a prezentat șeful de la OCPI cu extrasul de carte funciară original al Comunei Vista Bărgării în 1905. Principalul motiv a fost faptul că comuna asta trebuie să se dezvolte, trebuie să-și plătească da, cu așa cum... finanțările pe proiecte europene. Trebuie să-și plătească tot felul de cofinanțări și să fac niște lucruri pentru oameni. Ăsta a fost motivul pentru care comisia a judecat dumneavoastră. Dar când te gândești la o suprafață de 8.000 de hectare, să suspensi serviciile silvice pe așa o perioadă nedefinită... Atunci ar... Să mai tăiem pădurea sau nu, mai bine lăsăm acolo, pentru că ei oricum nu fac nimica în beneficiu. Acesta e firma secretarei de la Ocol? Da, da, da. Cum o cheamă? Șurea, Valeria. Nu ne mulțumim cu o hârtie dată de Ocol. Așa înseamnă. N-avem beneficiu. Păi ne dă o hârtie și justifică banii acolo. Păi nu. Înainte de 48 din banii din pădurile astea se dădeau multe burse, stipendii. Ai spus tu ceva, că nu se susține nimeni. Acum se mai dă o bursă de genul ăsta din banii din pădurea grâncerească. Bun, dar din astea 1000 de hectare, în mod direct, comuna Bistrița Bărgoului nu susține niciun student.
o susțin. Că e un proces de 16 ani, din 2006 pornit. Suspendarea serviciului silvic ce înseamnă? Nu înseamnă că dispare paza. Paza, aveți două variante. Ori o ia Rom Silva și o păzește Rom Silva până se termină litigiul. Așa. Sau se prestează serviciile de pază în continuare prin actualul OCOL. Legea e clară. Atâta timp cât e litigiu, se suspendă serviciul silvic. De ce nu respectați? Lemn în valoare de 37 de miliarde de lei s-a dat la agenți și lemn în valoare de 6 miliarde jumate s-a dat la populație. Și ajut de test la Corbița. Nu mai pun ca bani care să mai pun 300. Și ai plătesc impozit, domnul Jean. Și ai plătesc impozit. Păi da, dar nu sunt cetățeni ai localității. Da, da, doar să plătesc impozit. Dă-mi și mie 2-3 metri cub de lemn. Domnul Jean, și eu sunt grăncer, dacă vă iau după asta. Deci bunicii, străbunicii mei au murit în primul și al doilea război mondial. Deci în lăsat de carte funciară al Maria Tereza scrie în proprietatea și folosința poștilor grănice. Și ați văzut ce a scris procurorul în soluția de clasare? Zice că sub influența dumneavoastră că ați influențat pe oameni, profitând de influența pe care o aveți în calitate de primar, așa a scris procurorul. Eu n-am fost la nimeni, să știți. Cum nu? Păi așa zice procurorul. Să-i întreb, să-i motivez. Așa a scris procurorul, cum vă spun eu. Și eu zic pe ăștia să-ți strângă semnături, nu tu! Dar păi și noi trebuie să ne apărăm. Adică, păi da, dar nu cu acuzații simplu, de astea false. Nu, vă arăt rezoluția procurorului. Procurorul poate să spună orice, că normal, fiind într-o funcție de primar, nu o să vorbească o femeie de serviciu să spună că femeia de serviciu e influențată, normal că primar. Dar de ce nu vă scrieți în asociație dacă sunteți urmași de grâncer? Nu. Deci dumneavoastră reprezentați un clan politic ca reprezentant, nu pe cetățeni. Și asta e dictatura pe care o instaurați, deci dictatura primarilor care sunt impostori. Reprezentanți ai politicului. Mulțumesc. Așadar, nu să reprezent un partid, un clan, un grup, nu cetățeni. Nu înseamnă că oamenii degeaba să arătați drept. Am văzut cu câtă enfază dumneavoastră prezentați aici că sunt aleși de cetățean. Nu, domnule, dumneata e spus de partid. No. Partidul politic a dus oameni pe canal. Partidul politic a făcut ceapizare forțată. Partidul politic a exterminat oameni, a omorât oameni. Și dumneavoastră ați reconfiscat acest domeniu privat. Și susțineți minciuna cu prefectul împreună, dumneata ești dictator. Părerea noastră, eu păi nu mă consider dumneata încalci drepturile în comunitatea grăncerească, dumneata ca primar te erigezi, îți manifestă legalitatea în calitate de impostor în fața noastră. Da, dumneata, șeful de partid, Radu Moldovan, Zăgrean, Olteanu... Ați rămas dator cu un răspuns. A spus... cu oarecare mândrie că sunteți descendent de grânceri. Și v-am întrebat, vă înscrieți în asociația urmașilor grâncerilor? Nu solicita nimeni, să știți. Păi uite, vă solicităm noi acum. Vă înscrieți în asociație în calitate de urmași de grânceri? Până nu terminăm procesul, nu. Dar dacă se câștigă? Nu neapărat. Nu țin neapărat să mă scriu. Dar vreau să vă spui că străbunicii mei au murit în primul și al doilea război mondial pentru... Dar aceste... Păi și atunci nu e o datorie morală, cel puțin, dacă nu de altă natură, să restabiliți o situație care a fost înainte. O să mai discutăm asta. Deocamdată să vedem ce se întâmplă în instanță, cui dă, va da decizie. Ați văzut un politic cum se învârte. Oh. Asta e depozitul fratelui primariului. Și el are o pită asigurată de primărie. L-a făcut... pădurari. A, e pădurar? Da, e pădurari. Angajat la ocolul primăriei. La ocolul primăriei. Nu știu dacă ați observat. Ei din primărie, cu ei din ocol, stăți un neam. O grad de rudenie, ca, așa pe scurt. Din știi că rezolvăm noi, cum s-a exprimat Radu Moldovan. Las că intru eu pe fir și îi rezolv. Augustin Zăgrean, trebuie desfințați grăincerii. Se ridică a patrulea hotel la Colibița, nu oriunde. O zonă recunoscută, făcut reclamă în toată Europa, de Colibița. Și are 4 hoteluri acum.
uitați arborii seculari, ăsta ar fi trebuit să rămână monument al naturii. Să fie obiectiv turistic. Ăsta chiar e de pe vremea regimentului. Părinte. No, ăsta e un arbore care a supraviețuit de pe vremea regimentului de graniță. A fost însămânțați odată cu regimentul de graniță, putem să spunem. Ce ai făcut? Și este adus aici pe această proprietate care este fabrica de cherestea Bistrița Bârgăului, proprietatea comunității grănicerești. Iată că a ajuns în mâna unei persoane, comunitatea a sărăcit, iar un clan restrâns care zic că reprezintă comunitatea s-au supraîmbogățit. Eu am înălțimea de 1,82 m. Iată că el se aduce aici, se toacă și cum dispar valorile, monumentele de natură în mâna unor oameni particulari care de fapt distrug și istoria, și fondul grănicăresc, și drepturile grănicărești. Zona montană grănicărească avea un reper turistic. Toată lumea știe că am avut regele brazilor. Iată că și aici este tot un rege al brazilor care a fost tăiat. Ca să importanța care o dă personalul de specialitate silvic acestor monumente ale naturii. Regele regilor brazilor. Așa părinte, că... vreau să coborâți în stradă, nu intrați în curte, pentru că băieții din stradă îți dau telefon la poliție, la 112. Dumneavoastră ați tăiat monumentul ăsta al naturii. Nu l-am tăiat, uitați-vă ce da? Era pute de la căzut jos. La dumneavoastră toate sunt doborâturi. Auziți un pic, nu are rost, vă rog să coborâți de pe... Da, asta știți că a fost proprietatea grănicerilor aici unde sunteți dumneavoastră, acum proprietar am înțeles. Auziți un nu pic. Vă interesează. Deci eu, probabil, a fost eu, am cumpărat, cumpărător de bună credință, am documente, tot absurde. Majoritatea aveți 7-8 clase care sunteți aici. Foarte sunt bine. 3-4 mai răsăriți pe dumneavoastră. Foarte bine domnilor, că le gândiți-vă... Faceți o poză la ce se întâmplă acum, cum suntem luați de sus la propriu și da? Scuipați în cap și făcuți analfabeți cu 7 clase, domnul Șutu. Păi ce te-o scuipat? Cum poți să vorbești așa ceva? Așa, prin vorbele dumneavoastră. Deci auzi un pic, eu v-am spus foarte frumos. Deci nu veniți la mine, mergeți la instituții, pentru că cineva a scos de noastră la licitație. Eu am fost cumpărător de bună credință. Unde ești angajat? Eu unde s-a angajat? Unde ești angajat tu la vârsta ta? Mă jignești. Nu, s-a angajat de la 13 ani și n-am o zi. Bravo, bravo. Și cum de nu ești la lucru la ora asta? Cum de nu ești la lucru? Ești în concediu. Pentru că prin muncă am ajuns de trimit eu oameni la lucru. Bravo. Dar prin muncă, nu prin furt, precizez. Da. Foarte bine, vreau să și tu ești prins la un moment dat. Cred că e momentul ca în România și în județul Bistrița Năsăud să punem cetățeanul în primul plan. Cu alte cuvinte, relația stat și cetățean trebuie să arate altfel. Statul e slujba cetățeanului și nu invers. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ceea ce este în puterile și priceperea mea pentru binele locuitorilor județului Bistrița Năsăud. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Jur să respect Constituția și legile țării și să fac cu bună credință tot ce stă în puterile și în priceperea mea pentru binele locuitorilor județului Bistrița Năsăud. Așa să-mi ajute Dumnezeu. Astăzi este de audiență cu mine, nu cu domnul prefect. Domnul prefect are audiență mâine. Hai să scrie că astăzi are domnul prefect. Înseamnă că sunt eu în eroare. De ce mă mint? Nu vă mint, pur și simplu am fost într-o eroare. Păi mă mintesc că nu mi-am dat așa că mâine are prefectul vinea cu mine. Dar e numai miercuri așa și eu. E frumos să mințești. Am fost în altă doamnă, ce spune. Ați fost, ați crezut că s-a întâlnit hotul cu prostul? Nu, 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 nu
Dar nu-i frumos, domnule, să mințiți. Mereți pe dreptate, pe cinste. Nu vă lăsați, băieți. Că noi mâine pe mâine mergem în stațiune, dar voi nu vă lăsați. Că pădurile noastre și ăsta nici eu ocoliți. Există o problemă foarte mare la Bisa Brăgăului, fiind un litigiu trebuie suspendat în serviciu silnic. Și nu se întâmplă treaba asta. Cred că este singurul caz din țară unde Comisia Județeană refuză să trimită documentația Gârzii Forestiere pentru suspendarea serviciului silvic. Sub comanda cui? Sub comanda nimănui. Are o influență mafia lemnului în toată chestia asta sau nu? Acum, păi noi avem dreptul să suspectăm asta, da? Că se vede clar. Ce a căutat avocatul Gaftone în ședința Comisiei Județene? Avocatul Gaftone, în calitate de aponetot al părții, s-a prezentat în ședința respectivă. Să influențeze acolo, nu? Sau... a influențat cu absolut nimic. Sau domnul Zăgrean, sau cine? Amândoi. Amândoi, da. Am înțeles. E bun. Pe dovada clară, pe ceva la mișlo. O ilegalitate. Sunteți penal, domnul Zubrechei. Sunteți penal, dar penal. N-ați emis ordinul ăla de suspendare a... cineva va fi... Domnul prefect a votat pentru. Avocatul dumneavoastră, celul membrii colectivului de lucru, unde în colectivul de lucru trecut, am votat toți pentru să meargă mai departe. Doamna jurist, dacă îmi permite, să votați. Poate votul să suspende o lege în vigoare? O să votez ca să omor pe cineva sau să distrug mediul? Păi asta ați votat ca instituție. Comisia Specială, asta e rolul Comisiei Judecătoare, sau asta este rolul care îl joacă impostorii într-o guvernamentală. Ne-am cerut audiență cu domnul prefect. Nu știu de ce e jocul ăsta la mijloc, vă trimite pe dumneavoastră și pe altcineva. Păi, unde că domnul prefect e una cu lată? Dar nu, simțim că suntem duși cu preșul. Noi am venit la dumneavoastră să vă aducem la cunoștință că nu se respectă o lege. Domnul prefect, ce faceți dumneavoastră începând de ziua de astăzi în problema și asta cu suspendarea serviciului silvic și retragerea autorizației de funcționare, atestatului de funcționare a Corpului Silvic, Bistrița Bârgăului? Mai mult decât am făcut, nu știu ce aș putea face. N-ați făcut nimic. Mă rog, am încercat să-i pun pe membrii Comisiei Județene, cea care ar fi făcut cererea către Garda Forestieră, să iau o hotărâre de sensul în care l-am propus și l-am votat eu. Adică să facă lucrul ăsta. Asta am încercat să fac, asta am făcut. Au votat 4 oameni din comisie pentru chestia asta, restul au votat împotriva. Și ce vă spune lucrul ăsta, că doar 4? Din totalul de câți? Din totalul 14. De 14. De 14, da. Deci. Cei 10? Și 10 v-au considerat că nu sunt deplin de condiții. Și nu are nicio legătură mafia lemnului cu votul lor, nu? De unde vedeți să știu dacă are sau nu are o legătură, că nu sunt program de anchetă. Am înțeles. Problema și eu, dar... Nu le-a spus la membrii comisiei, băi, omule, este omul, suntem obligați să votăm așa. Nu sunteți primii care ați solicitat suspendarea. S-a solicitat la Rusul Bârgăului, s-a rezolvat. Atunci au votat pentru. Așa este. Deci au votat acum 4 pentru, 1 împotrivă și restul s-au abținut. Deci trebuiau să voteze 8 pentru, ca să treacă. Deci lumea știe despre ce e vorba în Comisia Județeană. N-ați fost primul caz. Deci știu. Probabil că trebuie să spunem noi explicit cauza care e și... Asta este una a membrilor politici impostori, a politrucilor, nu a politicilor, a oamenilor politici, a politrucilor. Probabil că apartenența membrilor Comisiei Județene la pretenia unor politruci din teritoriu se vede pe față. Domnul subprefect. Deci nu-i nimeni de vină. Dumneavoastră sunteți de vină. Și prefectul e de vină. Dumneavoastră sunteți o autoritate împotriva cetățenilor și la formelor asociației de proprietate. Cu alte cuvinte, vă dovediți ca instituție publică niște continuatori ai fostului regim dictatorial. Prin faptul cum se întâmplă în teritoriu, prin faptul că tolerați furtul. Am ajuns, după ce s-au suspendat, serviciul sirpii și spune că ne taie capul. Bă, dacă ești orb, dacă ești tâmpit, nu poți să vezi acest dezastru care este în teritoriu. La Bisa Bârgăului nu. Pentru că domnul Zăgrean, pentru că domnul Gaftone, pentru că sunt șefii de ocoare și a pus întrebarea primarului. Contribuie agenții economici cu bani la partidele politice?
Suntem în pericol noi să ne aprindă, să ne omoare acești mafioți care funcționează în stat. Ne vor duce oare pe canal din nou sau în alte forme de exterminare cum au făcut-o? Și prefectul nu vede. Prefectul și poliția nu vede. Cum vă explicați atâtea dosare până acum asupra acestor forme, inclusiv dumneavoastră ați continuat această cerere de dizolvare a asociației? Care este o formă civică de manifestare a unui drept și că vă opuneți ca autoritate. Colaborare pentru susținerea infracțiunii, a infractorilor. Ce ați vrea să facă instituția prefectului? E poliție? Nu. Atunci ați sărit ceilalți că e poliție puternică. Am și votat pentru suspendarea serviciului civil. Acum ar trebui să facă partea interesată de mersuri pentru a pune în aplicare legea, în sensul noi de partea interesată. Atâta tot. Ce măsură se luați împotriva membrilor Comisiei Județene care au validat împotriva legii? Ce măsură se iau? Eu nu am ce măsură se iau. Ce măsură veți lua că ăștia au votat împotriva? Împotriva legii? Asta spuneți noastră, ei spun că nu. Ei spun că nu au votat împotriva legii. Eu au votat ca să se continue mai departe tăierile. Eu la fel spun că nu au votat împotriva legii. Au interpretat legea așa cum au considerat. Nu mă credeți prost? Nu vă cred. La momentul respectiv le-am explicat tuturor colegilor că e de dorit să înaintăm o propunere de la deschidere în sensul suspendării serviciului civic. Am votat la modul ăsta, le-am explicat cu subiect și predicat colegilor de acolo cum stau lucrurile din punctul meu de vedere, mai mult de atât nu am ce să fac. Autoritatea dumneavoastră nu face altceva decât să invalideze ilegalitatea. Și cu asta am încheiat, domnul subprefect. Nu aveți ce discuta. Respectați jurământul depus. Ați depus un jurământ. Dumneavoastră, ați venit să mă întrebați despre jurământul meu. Jurământul lăsați că îs alții de la, știți cum se cheamă instituția? MEAI, care se ocupă de jurământul meu, da? Nu dumneavoastră. Și cum ați votat dumneavoastră? M-am abținut. Așa. Ați depus un jurământ că respectați Constituția și legile țării. Așa. Cum ați votat? V-ați abținut? Dacă legea spune altceva. Ce înseamnă votul abținut? Cum ne reprezentați? Ați venit să mă întrebați cum am votat eu? Da, pentru că ne dezmoșteniți, domnul prefect. Nu sunteți dumneavoastră măsură să mă întrebați. Și legea nu are nicio importanță, nu? Cum? Ba da! Păi și atunci? Dumneavoastră mergeți mai departe și eu o să vi se fac către dreptate. Deci mi se pare deplasat să veniți aici să ne trageți acum la răspundere. Când este o comisie, are membri. Cum să vă fie, domnule? Veniți în instituția prefectului să mă întrebați cum am votat eu. Da. Da, da, pe tine. Votul ăsta încheiem discuția acum. Acum. Ce-o votat? Da. Acum. Da? Dar vă rog frumos, nu mă trageți pe mine la răspundere cum am votat. Și au fost date legi, au fost să se ducă instanță 15-16 ani cât avem. 20, aveți ce 16 ani? Din 2000? Comisia Județeană votează contrar legii. Cum vă explicați? Noi suspectăm o complicitate între Mafia Lemnului și Comisia Județeană. Prin votul, prin această hotărâre pe care o luat-o în ședința respectivă. Dumneavoastră nu puteți. Adică puteți să aveți categorii, din punct de vedere al dumneavoastră personal, dar... În ce calitate a fost domnul Zegrean cu Gaftone în ședința de Comisie Județeană? În ce calitate? E ședință publică? Să știți și noi, că veniți și noi atunci. Păi puteți să veniți. Puteți să veniți. A fost votul uninominal. Sau nominal. Da, dar ei nu au fost prezenți. Dacă membrii comisiei nu votează, ce hotărâre să dai? De ce am păi atunci ce luați? Membrii comisiei nu votează. Eu am întrebat pe domnul prefect ce înseamnă abținerea de la vot. Votul da sau nu? Nu? Și abținerea ce înseamnă? Nu mă interesează care cum votat. Înseamnă că nu s-a aprobat. Ca să se facă acea hotărâre, da. Trebuiau să fie 8 voturi pentru. Știu, da. Au fost 4. Abținerea ce înseamnă? În sine, deci, votul ce să înțeleg? Că tăierile în timpul litigiului sunt legale. Potrivit hotărârii comisiei, iată comisie cu prefect, președinte, e legal, da? Deci, dumneavoastră sunteți o instituție care apărați cetățenii sau apărați un clan. Discuția noastră se încheie astăzi aici. Astăzi aici. Vă spun că e ultima dată când mai veniți la instituția asta și ne faceți acuze de complicitate și tot felul de chestii, da? Bună ziua, dragi. Unde litigiul nu se mai exploatează, îi spune clar. De ce nu respectați asta? Comisia Județeană nu a avut rolul ăsta să împotrivească
acțiunii noastre. Comisia județeană au trebuit să fie verde, unde verde e TRSB-ul să oprească. La întrebarea cu votul ce înseamnă abținerea, nu mi-ați răspuns. Mi-am spus, nu trece, dacă era... Așa dacă spune nu, nu, după câte știu eu bine limba română. Nu, s-a întrebat, serios, dumneavoastră ați venit să mă întrebați de cum am votat. Asta trebuie să facem dumneavoastră. Dacă mă întrebați pe mine, atacați. Acest criminal al pădurilor își va încofărta în production în sosării Bâlbeului și au zis cei de acolo că ne taie capul. Unde numai? La sosării Bâlbeului. Tu ești în proprietatea mea. Eu sunt grănicer. Tata a făcut canalul. Și tu ai intrat în teritoriul meu. Cine ți-a dat-o? Știe prefectul, știe primarul, știe consiliul local, știe comisia județeană. Pentru că asta este o proprietate a grănicerilor istorică și inalienabilă. Încă o dată, cunosc această experiență din familie, tatăl meu a fost pe calandă, cunoaștem exterminarea domnul prefect. Eu știu ce înseamnă furtul de proprietate, confiscarea proprietății, a pământului, a bisericii și folosirea ei pentru ajungerea impostorilor în sistem. Ăștia ne conduc astăzi, se continuă fosta dictatură a comuniștilor prin cei de astăzi. Vedeți, sunt aici și vă bat la cap și vă top nervii. Nu ca dușman, ca să vă explic, de fapt, să vă convinc că trebuie să luați măsuri urgente. Voi sunteți pentru voi, noi suntem pentru noi. Sub ochii noștri se duc pădurile cu sprijinul primăriei, cu sprijinul prefectului, cu sprijinul politicului. Prin impostorii reprezentanți ai statului, avem această situație de dezastru în această țară și în special în ținutul nostru grăniceresc.